care am citit și am descoperit aceste studii ale doctorului Hamilton, am început să conștientizez bucuria pe care o am în momentul în care merg la părinții mei și răsfoim albumele cu poze. Da? Cu mine, poate, când eram mică, la primul tort, al doilea tort, cu fratele meu când s-a murdărit cu tort, dar nu numai. Am descoperit primul premiu pe care l-am luat sau când am terminat facultatea. A creat în mine acea stare de fericire. Citind cartea domnului doctor, mi-am dat seama că, de fapt, eu generam prin acest exercițiu acest hormon al fericirii, care este numit de către specialiști și hormonul iubirii. De ce? Pentru că atunci când există un cuplu în care există conflicte sau un cuplu care s-a blocat sau un cuplu care este în anotimpul iarnă, când apar certurile, dezamăgirile și toate conflictele astea existente în fiecare moment, este nevoie de îmbrățișare. Dragilor, atunci când voi veți introduce în relația voastră acest moment tandru de îmbrățișare sau de mângâiere sau de apreciere prin zâmbetul ochilor, în momentul respectiv deja voi declanșați atât în interiorul vostru starea respectivă, cât și în interiorul persoanei din fața dumneavoastră. M-a impresionat, am citit mai mult despre oxitocină, într-adevăr, dar m-a impresionat cât de ușor putem noi să generăm acest lucru. Și s-au făcut studii, de exemplu, cum putem să ne îmbunătățim sănătatea corpului nostru, secretând mai multă oxitocină în corp. Și se zice așa, că dacă vrei să ai o zi ca oricare altă zi, îmbrățișează-te de 2 ori. Dacă vrei să ai o zi excepțională, fă tot posibilul să te îmbrățișezi cel puțin de 12 ori, pentru că se spune că în momentul în care te vei îmbrățișa pe tine sau vei îmbrățișa pe cineva sau vei da din îmbrățișarea ta, în momentul respectiv, de 12 ori, se spune că te-ai mutat conform acelor de ceas, ți-ai creat în fiecare oră acea stare de fericire pe care o faci intenționat. Și este extraordinar. Am o perioadă. Deci, practic, noi putem să generăm starea de fericire dăruind, practic, din iubirea pe care noi o avem. Exact. Deci din trăirea interioară, din emoția acea înaltă pe care o avem. Și chiar astăzi mă întorceam de la o plimbare cu Eric, cu nepoțelul meu, și vedeam pe stradă, alături de blocul unde stăm, este un centru pentru seniori, așa li se spune aici în Spania, și sunt persoanele în vârstă care sunt singuri. Și am văzut cum ies, unul câte unul, persoane în căruți, care erau duse de alte persoane, foarte elegante de fel, care am înțeles că toate sunt voluntari. Și la un moment dat, atunci când am început activitatea de coaching, prima pagină pe care am făcut-o pe Facebook a fost Happy Relation Coaching. Din ce cauză? Pentru faptul că am plecat de la premiza că absența fericirii este dată într-unele dintre situații care ulterior au fost demonstrate științific. Deci absența fericirii este dată de singurătate, de absența relațiilor. Și mă uitam pe chipurile acelor persoane în vârstă din căruți, cât de mare fericire era pentru că au ieșit afară. Au început să interacționeze cu lumea. Poate că nu intrau în contact și chiar nu intrau în contact cu nimeni. Dar faptul că nu se simt izolați reprezintă pentru ei un lucru extraordinar care generează acești hormoni pe care ți-ai menționat. Pentru că interacțiunea pe care o avem poate să fie dusă la maxim prin această îmbrățișare de care spuneai tu. Și studiile au arătat că această îmbrățișare a propriei persoane
de fapt, arată o apreciere a propriei persoane, care ridică nivelul stimei de sine. Iar stima de sine este cea care este echivalentă la un moment dat, și discutam noi la întâlnirea trecută, Ramona, de faptul că stima de sine și fericirea intră pe un palier de apreciere asemănătoare. Și atunci, revenind, a avea această relație, a intra în conexiune, a ne apropia unii de ceilalți, întâi să te apropii de tine prin aprecierile pe care ți le adresezi, apoi, apropiindu-te de ceilalți, observând toate părțile frumoase pe care ei le au și să începi să le apreciezi. Începând să apreciezi ceea ce este frumos în jurul tău, fiecare rază de soare, nor pe cel albastru sau cântec de păsărele, reprezintă de fapt o creștere a nivelului de serotonină de data aceasta. Deci să începem să ne apreciem și vom genera oxitocină. Începem să apreciem ceilalți și vom genera o creștere a nivelului de oxitocină. Și asta va determina că, de fapt, noi începem să ne antrenăm pentru a simți și trăi fericirea. Și aici ne întoarcem puțin, Ramona, la definiția ta. Bineînțeles, fericirea este dragostea de viață pe care o trăiești printr-o stare profundă, o stare de spirit profundă și durabilă. E acea stare e acel dar pe care tu îl dai prin prezența ta acolo unde tu te afli. Și asta mie îmi place foarte, foarte mult. Sunt aici înconjurată de foarte multe cărți pe care le-am descoperit și vreau să vă arăt, dacă sunt părinți, și cred că sunt părinți prezenți acum, o carte care merită să o aveți pentru copiii voștri. Da? Este practic Shane Covey care ilustrează această carte. Este extraordinară, cele 7 obișnuințe ale copiilor fericiți. Merită să o comandați. De ce? Pentru că aici, la final, este copacul fericirii. Și întotdeauna eu, în momentul în care sunt în preajma copacilor, am senzația că eu sunt un copac. Și atunci când îmbrățișez un copac, deja mă îmbrățișez pe mine, iar Covey aici spune cele 7 obișnuințe zilnice pe care noi, ca și părinți, le transmitem. Așa ar trebui sau așa ar fi bine să alegem să o facem copiilor noștri. Și ele sunt practic 7 pași de leadership autentic. Pentru fericire. Da, pentru fericire, că asta înseamnă leadership-ul autentic, este de fapt leadership-ul fericirii a fiecăruia dintre noi. Iar ele sunt transmise, joacă-te frumos cu ceilalți și te explică cum să faci acest lucru și cum să conștientizezi prin cele 7 obișnuințe. Echilibru este căpătâiul, pentru că ai zis acest lucru, Cristian, este căpătâiul în mesajul pe care Covey îl transmite în această carte și mi-a plăcut foarte mult ceea ce ai spus mai devreme. Cei 4 hormoni, da, care ne prezența, ne sprijină în evoluția fericirii fiecăruia dintre noi. E foarte important să-i conștientizăm ca și prezență în viața noastră și să creăm totuși un moment de echilibru al lor. Da, și de aici eu vreau să scot în evidență faptul că putem să ne controlăm starea de fericire. Și aici am să dau câteva exemple pe care la un dat le practic eu. Sunt momente pe care le trăiesc, care mă trezesc, care sunt mai puțin, o stare mai puțin fericită, ca să ne spunem altfel, și constat că e o stație care îmi displace și vreau să o schimb. Și atunci, dacă prezentul
este ceva care mă împiedică să trăiesc starea, atunci mă gândesc la viitor. Și la ce anume? La faptul că urmează să am un eveniment ca acesta. Și când am un eveniment plăcut în care mă întâlnesc cu multe persoane, apare ce? Dopamina. Încep să-ți dea o stare de bine evenimentul viitor, care este un obiectiv, un scop imediat următor. Și dacă nici ăsta nu reușește să-mi aducă o stare interioară, mă gândesc la altul. Dacă și ăla mi este greu, atunci mă gândesc la o persoană cu care îmi face plăcere să mă întâlnesc și să apară acea îmbrățișare, intru în contact, în legătură, chiar telefonică cu el, dacă cea telepatică nu este suficientă. Și dacă și acest lucru mi este foarte, foarte dificil, atunci iau și scriu un mesaj de apreciere către o persoană pe care eu aș vrea să-mi trimită un mesaj de apreciere și îl trimit. Și o parte dintre voi poate că își aduc aminte de o perioadă de peste 6 luni de zile în care am trimis mesaje de bucurie, fericire tuturor sau cât mai multor persoane din lista mea de prieteni. Și doar faptul că le-am trimis, da, și că urma să le trimit, știind că eu atunci când primesc un astfel de mesaj mă bucuram, dădea o stare de bucurie. Deci acestea sunt câteva elemente care contribuie la a modifica starea care este diferită de starea de fericire atunci când eu am nevoie, dar pentru asta ajungem la ceea ce spunea Ramona. Sunt conștient de starea pe care o am, îmi dau seama că ea este alta decât cea pe care îmi doresc să o trăiesc și tot atât de conștient eu creez noua stare, apelând de data asta la fel de conștient soluții. Și avem 4 mari soluții care, departe de a fi singurele, care îmi dau accesul la o nouă stare din ce în ce mai bună de fericire. Și anume, hormonii fericirii. Și atunci, recapitulând, dopamina, echivalentă cu scopul sau un eveniment viitor care mă motivează și mă atrage. O realizare, o excursie, o întâlnire cu o persoană plăcută, un eveniment care eu îmi doresc să-l organizez și care abia aștept să-l fac. Și trecem mai departe la următorul, care Ramona a vorbit foarte frumos despre el, Oxitocină. Da. Și care apare atunci când eu am alături cea mai importantă persoană din viața mea pe care o apreciez, adică pe mine. Și încep să o apreciez, să o simt alături când? Dimineața în fața oglinzii. Dimineața când mă trezesc și o salut și îi mulțumesc pentru că s-a trezit pentru o nouă zi. Prima persoană cu care mă întâlnesc și pe care o îmbrățișez cu privirea, dacă mi este străină, ca să nu creez prea multe probleme din punct de vedere al unei alte interpretări. Și mergând mai departe, oxitocina se setează sau îmi aduce un nivel ridicat atunci când eu ajung, în cele din urmă, la birou și îmbrățișez cu o apreciere persoanele pe care eu le întâlnesc, inclusiv pe șeful ăla pe care îl iubesc foarte, foarte mult. Și continui și ajungem la următorul hormon, adică aici vedeți că hormonul ăsta e definit până la plural, dacă dopamina și oxitocina, dopamina și oxitocina e la singular, endorfinele sunt la plural. Și una dintre soluțiile care generează oxitocina. Adică absența oxitocinei este generată atunci când noi găsim vinovați. Când găsim vinovați, atunci noi ne îndepărtăm de persoana respectivă pentru că ea este factor generator, are unei altfel de stări decât cea de bine la mine. Atunci această depărtare determină de fapt o diminuarea secreției de oxitocină față de persoana respectivă. Cu cât găsim mai mulți vinovați, cu atât avem șansa ca oxitocina să fie un hormon care să ne aducă nouă fericire.